Vă salut, boșilor, și bine v-am găsit la un nou clip cu Met în 2 roșii. Nu-mi vine să cred cine îmi dă mie. Grupă, ia, VVBRK, ia, fii atent, fii atent ce o să facă ăsta. Deci, ia uite, m-a băgat în grupă, bă, nu, n-ai cum. Ce crezi că face omul meu, mă? O să bată pe alții, deci sunt sigur că o să bată pe alții, ca să-mi scadă mie gradul. Deci, îți zic, ia, ia, ia. Hai, hai că sunt tare curios ce se întâmple. Mă faci pe mine crud. Hai, bă, că știm tu toți faza, vuvule. De unde crezi că te-am luat? A, ieși, dracu, de aici. Aola, nu se putea începe mai bun de clip decât ăsta. Deci nu se putea începe mai bun decât ăsta. Bun. Fraților, suntem pe Țara Românească, prestăm rapid o platformă de buget. Și avem un felul următor, o alchimie mitică full, rubin opac full PVM, bă, iar ăsta nu se poate așa ceva, diamant dublu PC cu apărare magică, jad clar dublu PV cu daune, safir war ninja shaman, granat full, onyx reflectă, de fapt dublu corporal și critică, foarte, foarte bun. Bun, 3 inventare avem deschise, o trăvită 40 medie, 10 puterea focului, ghinion, un KPV 10, vând 10 fulger, coif cu 15 fulger, titan plus 8 cu imun, brățar, lacrimă, cer 1500 PV, 15 fulger, 5 pătrundere, 5 daune vor fi absorbit de PV, colier de cupru plus 9, cerceii de smaral plus 9 cu 20 orci, respectiv 10 diavol, talisman de vânt plus 0, porcușor 7-7 de zile, nervo aici de nivel 83 și vuvu acum ia, o să se supere pe mine și să mă bată, sunt sigur. Deci bag mâna în foc, fraților, că o să se întâmple asta, că nu i-a mers schema. A, ia uite că nu, stă cu minte acum, știe cine e șeful. Bun. Deci, tip 6 avem aici, bun. Da, fraților, mai avem o șarfă de 19 pe cont. Hai să dăm un schimb de caracter, bineînțeles avem și șamancă pe platformă de nivel 87 pe care o să vă arăt imediat, avem și platformă de elemente, dar pe aceea nu o să intrăm, pentru că nu cred că și are sens. Ursul INT, mamă, deci cred că toți jucătorii de Metin la un moment dat au avut caracter cu INT, că altfel n-ai cum, efectiv. Dar uite, asta e un intermediar șucar pentru că avem și noi P-ul la aură odată, avem și rubinul legendar full PVM și cam... Cam astea sunt itemele cu care vine acest cont, dintre care sincer știu ce mai mult îmi plac cu apucește 1500 PV, 15 sabie. În rest sunt iteme de buget, clar, și nu înțeleg de ce contul ăsta nu a fost lăsat nivel 42, dar și la nivel 55 o să poți să farmezi super bine cu el. Și asta aș vinde o cavaler jachetă cu rezistență la medie. Pa, n-are rezistență la PC. Hai să zicem. Bun. Deci cam asta era și war-ul platformei, fraților. Bineînțeles, mai avem și șamancă, o șamancă de nivel 87 foarte frumoasă cu G8, M10, M4 de nivel 87 pe Țara Românească, deci o să o faceți destul de repede nivel 90 pentru că aveți atac automat, foarte multe inele XP, după cum se poate vedea, Yabi și multe altele, fraților. Deci dacă sunteți interesați de platformă, mă găsiți pe Instagram, shop-ul Metin2ro, v-am lăsat acolo în descriere Instagram-ul unde avem cele mai fresh oferte azi și... Da, hai să revenim cu următorul cont de pe țara, de pe Carpatians, care chiar e blană bombă. Și nu uitați, fraților, dacă aveți și voi nevoie de o prestare de cont, mă găsiți pe Instagram și o pun Metin 2 Ro, stau la dispoziția voastră. Bun, hai că punem pauză acum și revenim. Bun, fraților, am revenit la o prezentare a unei platforme, mă, din punctul meu de vedere, genială. Deci, din punctul meu de vedere, genială, pentru că ăsta chiar e cel mai bun farmer pentru absolut orice perioadă. E o platformă perfectă PVM. Și o să vedeți imediat de ce spun lucrurile acestea. De la capitolul iteme până la capitolul conturi, până la capitolul skill-uri, până la tot. O să vedeți de ce spun lucrul ăsta. Bun, fraților. Deci avem de a face cu un sura de nivel 100, 29 de puncte la cal, G2 transformarea, M-ul la limbi, 10 puncte la chemarea calului, P-ul la tăiș, P-ul la armură, P-ul la teamă, M5, biologul care este... La tăblițe, e super bine, mamă, e la tăblițe, ok, mamă, deci e super top. Rubin clar, full PVM, jad, dublu PV cu refacere, exact ce trebuie pentru un sura arme. Diamant, dublu PC cu apărare magică, safir, șaman, sura war, granatul full și onyx-ul, pătrundere critică și săgeți.
La capitolul iteme, avem o otrăvită 46 medie, 2 diavol, daunele cresc la puncte mai mici de rang 3 metine. Posedată plus 9, 2 KPV, 50 atac. Coif cu atac din 5 otravă, 5 viteze de atac, 25 atac. Vultur, 12 putere, 12 int, 8 vit. Brățară lacrimă cer plus 9, 1500 PV, 15 pătrundere, 10 urci, 30 atac, 2 otravă. Colier lacrimă cer plus 9, 500 PV, 30 regenerare PV, 30 PM, 10 critică, 10 daune vor fi absorbite de PM, 4 metine. Cercei smarald plus 8, cu 20 diavol și 25 atac la 67. Croia sufletului plus 9, papuș de foc plus 8 cu 1500 PV, ăsta e 6 blocare, 5 critică. Pe lângă asta mai avem o sfântă plus 9, 10 semi. O armură, un cap, de fapt ce un cap, 500 PV, 15 fulger, 10 daune vor fi absorbite de PV cu jachetă și arpe robă și nu arată deloc rău skin-ul. Iteme pentru setul cu fulger și iteme pentru setul, mamă și asta e frumos, 37, 14 vânt. Pentru subcaractere, fraților, mamă asta, deci avem, se pare aici și peți, berserker antrenament vânător. Berserker antrenament, avem mai mulți peți, dar se pare că sunt morți din păcate, dar avem biscuiți cu proteine să ne ajungă. Hai să dăm un pic schimbă caracter, fraților, să vă arăt pentru ce avem acele seturi. Și cred că v-ați dat deja seama, avem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 caractere pentru cioburi. Toți războinici și ai sura de nivel 100 pentru a-ți face cele mai multe chestii prin... cele mai multe chestii, Doamne ferească, cele mai multe mănuși în beta. Bun, pe lângă asta mai avem un ward de nivel 61 pe schimbă, P-ul Aură, P-ul Iureș, M4, Vârtejul. O tonă de full-uri, critici, pătrunderi, să-ți ajungă toată viața, 3 inventar deschise, nu avem aici alchimie, cred. Da, nu avem alchimie, nici mitică, nici nimic, nici antică. AE, dar mai avem încă un ward de 61 cu P-ul Aură și P-ul Iureș și niciodată nu strică un asemenea cont. Mie chiar mi se pare foarte, foarte top. Pe lângă asta, cred că am uitat să vă arăt, fraților, că avem și eșarfă pe cont, bineînțeles. Avem o eșarfă de 20 cu beta plus 9, din câte țin eu minte. 1 gheață, 1 putere, 1 diavol, 1 pătrundere, ce e mai important. Costum aură, bineînțeles, pe cont. Și ce să zic, mă, hai să testăm și noi damage-ul cu contul ăsta. Uite, o să mergem în... Uite, o să mergem în Thunder. O să mergem în Thunder că tot am primit comentarii Taker, nu mai mergi tu Nefrit. Haide că ai mers de 100 de ori în 100.000 de prezentări, tu tot Nefrit ești. Am zis, bine mă, hai că nu mai, de data asta facem și altcumva. Bun. Stai că ne dăm imediat seama de tipul petului. Asta are 10, sunt 100% sigur că e tip 6. 7, 10, 12, da, tip 6 clar ar trebui să fie asta. Avem aici o energie, niște critici. Și cam atâta, 3 inventare și ceva deschise și pe acest cont. Măi, nu e rău, deci nu e rău deloc contul, fraților, v-am zis mie, chiar mi se pare o platformă foarte, foarte bună și pentru cei interesați o să vedeți că se dă și la un preț top, deci chiar la un preț foarte, foarte bun. Și cei interesați mă puteți găsi pe Instagram shop-ul Made2Ro, bineînțeles, vă stau la dispoziție, fraților, întotdeauna. Hai să băgăm aici și un cer de artificii. Din prima mă gândesc că damage-ul nu o să fie nivel obiect 120-150, mamă, deci clar o să mai crească ăștia levelele 100%, dar ar trebui să făcută și mai multă promovare la Metin. Deci chiar cred că ar trebui făcută mult mai multă promovare la acest joc. Bun. Până una alta, hai să punem aici teama, ne activăm alchimia, ne băgăm tăișul, ne punem armura vrăjită și chiar sunt curios de damage, fraților. Deci fiți atenți că sunt curios de damage. Dăm un damage de 15K. Deci 15K, fraților, fără să avem mai nimic. În sensul în care nu avem medalie, nu avem attack site, nu avem nici măcar pet pe noi. Și damage-ul e clar unul extraordinar de bun. Deci chiar extraordinar de bun. Păi cu attack site, medalie, ia nu știu, nici măcar nu știu dacă am pus roa. Nici roa nu pusesem. Avem energie de 5, deci nimic spectaculos. Aoleu, am uitat să vă arăt și talismanul ăsta de vânt plus 4 cu 25% pământ, 25 secte, 4 alunecare. Nu avem nici măcar vulnerabil sabie pe talisman. Acum văd, nu, n-am ce să-i comentez contului, fraților. E un cont care chiar se descurcă
Îmi place cum farmează. Din câte am văzut, nici măcar nu avem probleme cu rezistatul, lucru extraordinar de bun. Vreau să mă uit aici la călărie, că din câte am văzut că s-ar putea să aibă un skill și avem daune mers de fulg. Activează mers de fulg când nu călărești. Ia. A, dar cred că trebuie să-mi iau un cal, nu? A, dar mai e puțin. 37. Da, nu știu, nu știu skill-ul. Ce-i drept, nu știu dacă e bun sau nu, din câte știu, foarte multă lume vrea mob aici, în loc de orice alt skill să fi fost. Dar poți mai pui, mi se pare, 2, 3, bine, din câte am văzut aici, au mai pus încă 2, deci probabil o să mai gândească la încă câteva skill-uri pentru cai. Da, bă, n-am ce zice, foarte frumos. Deci foarte, foarte, foarte frumos contul. Aș fi vrut să văd, de fapt sunt tare curios dacă putem să batem Ubau în forma noastră actuală, pentru că nu avem deloc mare lucru pe noi. Și multă lume mi-a zis, bă, Taker, într-adevăr, Tritonul îl mai bați mai așa, dar ia încearcă și un Uba. Hai să încercăm cu contul ăsta Uba. Cred că o să fie greu, deci cred că o să fie chiar destul de complicat. Încercăm acum să vedem care o să fie treaba, gen nu sunt sigur că o să reușim, fraților. Asta clar, pentru că nu avem element pământ pe noi. Dar cine știe, poate eventual mai încercăm sau o să încerce viitorul proprietar cu... Dar de fapt nici măcar n-ai de ce să încerci, mă, să bați Ubau non-stop. Că nu e ca pe alte servere private, Ubau să conteze mai mult decât ceilalți boss sau așa ceva. Nu, chiar n-are sens. Noi o să încercăm acum gen, efectiv doar pentru divertisment. Bă, dar îmi place otrăvita asta, mor rău de tot. 46 medie daune și 3 metine și 12 fulger. Chiar frumoasă, rău de tot otrăvita asta. Și avem și caracterele de, pentru cioburi pe schimbă. Mă, nu, e ce trebuie. Deci chiar e ce trebuie asta. Stai așa că n-am făcut o chestie aici. Bun. Băgăm aici și armura vrăjită. Reflectă daunele fizice 51%. Deci 51% reflectă. Hai să vedem. Uba, tată, vină încoace. Și damage-ul în Uba nu e rău. Deci chiar nu e rău. Mă așteptam să fie mai greu pentru mine să mă apropii de damage-ul ăsta. Dar dăm un 10k fără talisman de pământ. Și chiar mi se pare că îl batem lejer. Deci stați așa, fraților, că s-ar putea să-l batem fără porcușor sau can. Deci chiar cred că îl batem fără porcușor sau can pe ăsta. Da, mă, sura arme e sura arme, n-ai ce să-i zici până la urmă. Dă un damage tank și mai și rezistă, nu se poate. Uite, deci știu, deci nu vine să cred că Ubau nu prea reușește să facă mare treabă. Bine, momentan noi, la noi pare că îl batem, dar stai să vedem când intră în protecție, că atunci s-ar putea să nu mai fie așa de drăguț. Și ce ziceam, s-ar putea să nu-l mai batem de aici din protecție. Da, nu-l batem. Nu-l batem că ne rupe din protecție. Da, aia e. Bă, fraților, cam atât și cu prestarea platformei acesteia. Bă, o platformă foarte, foarte bună. Și uite cum arată mersul de full, cred că ați văzut pentru 2-3 secunde. O platformă chiar foarte, foarte bună, fraților. O platformă foarte bună la preț. Și dacă sunteți interesați, dați un mesaj pe Instagram, shop.metin2ro și v-am rezolvat. By the way, licanul de nivel 114 din clipul trecut s-a vândut, deci nu mai îmi dați mesaj pentru el. V-am pupat, fraților. Ceau, ceau!